Dumitale Găiceanu în semn de recunoștință pentru aportul adus ca autor în motivarea tinerei generații pentru lectură și promovarea valorilor general umane. Directoarea liceului, Cristina Tambur. Fălești 2025. Avem aici un mic cadou pentru dumneavoastră. Este revista elevilor și cadrelor didactice din instituția publică Liceul Teoretic Mihail Nescu. Sperăm să citiți cu drag informațiile care le avem aici, care fiecare profesor, cadru didactic depune mult suflet pentru a culege și a sistematiza informația să fie cât mai accesibilă și cât mai benefică pentru fiecare elev, profesor care o răspândește. Vă mulțumim!